Acum 62 de ani, comuna Maglavit a fost teatrul unui eveniment deosebit. Ciobanul Petrache Lupu, un om pe care mulți nu îl luau în considerare la vremea aceea, a avut o viziune. L-a văzut pe, i s-a arătat Dumnezeu și i-a spus să meargă între oameni și să le propovăduiască pocăința. Luna iunie a anului 1935. În timp ce își păștea oile pe câmpia din marginea satului, ciobanul Petre Lupu a văzut pe Dumnezeu, care l-a trimis să le vorbească oamenilor despre dreapta credință și să se pocăiască. Trei vineri la rând i s-a arătat Dumnezeu ciobanului. Acesta, înfricoșat, s-a dus la preotul din sat și i-a povestit întâmplarea. Nedându-i crezare la început, Popa Budin l-a trimis acasă, dar ciobanul a revenit la slujba de duminică și a început să propovăduiască pocăința și dreapta credință. Pentru cei care n-au știut ce a însemnat acest fenomen de la Maglavit, vă rog să povestiți dumneavoastră. Acest fenomen este că lui Petrache Lupu i s-a arătat cum să vă spun dumneavoastră, el credea, spunea moșul. Prin moșul el gândea la Dumnezeu, care i-a spus: propovăduiește cuvântul meu că oamenii trebuie să se îndrepte, că dacă nu se vor îndrepta, focul va pătrunde în omenire. Și adevărul este că focul a și venit, fiindcă focul a fost războiul. Viziunea lui Petrache Lupu a apărut într-un moment în care pe scena politică românească domnea confuzia. Țărăniștii și liberalii se zbăteau în lupte intestine, socialdemocrații și socialiștii nu reușeau să se unească într-un singur bloc. În Parlament, partidele se acuzau reciproc pentru concesiile făcute legionarilor aflați în ascensiune. Starea de spirit a populației era alarmantă, greve, țărani nemulțumiți, proteste de stradă. Regele Carol al II-lea de Hohenzollern nutrea dorinți dictatoriale din cauza opoziției politicienilor față de legătura sa cu Elena Lupescu. Presa, ziarele și revistele îl încezeau când nu se atacau reciproc. Rechinii presei românești erau Panfil Șeicaru de la Curentul și Stelian Popescu de la Universul. Opozanții lor erau ziariștii de la Dimineața și Adevărul. În acest decor a apărut întâmplarea de la Maglavit, povestită pentru prima dată în Dimineața și reluată imediat de Curentul și Universul. Intuind posibilitatea creării unei afaceri în jurul întâmplării, Panfil Șeicaru de la Curentul trimite oameni în zonă. Profitând de analfabetismul ciobanului, împreună cu preotul din sat, va stoarce tot ce se va putea din această afacere. Aflând de viziune, spre Maglavit au început să curgă râuri de oameni. La vremea respectivă, Petrache Lupu era însurat și avea un copil pe Lisandru. În fiecare zi, pe câmpia unde i se arătase Dumnezeu, venea și le vorbea oamenilor despre pocăință. Spuneți-mi, vă rog, cum vă cheamă? Alexandru. Și mai cum? Lupu. Sunteți fiul lui? Petrache Lupu. Câți ani aveți? 64 de ani acum. Mulțumesc. Ce vă aduceți aminte? Erați născut când Petrache Lupu a avut viziunea? Da. Câți ani aveați atunci? Un an. Dar vă mai amintiți ceva din ce a urmat după aceea, din anii următori? Lume multă venea aici, nu putea să vorbească nimeni. Încă venea lume multă și n-avea timp. Această casă cine a făcut-o? Eu. Da. Dar înainte, cum, unde locuiați? Aici, tot aici a locuit și casa Lupoș Petrache. O avea o casă cu două camere și atât. Și acolo stăteați toți, cu soția, deci Petrache Lupu, soția și dumneavoastră și fratele. Da. Mai aveți un frate? Da. Cum îl cheamă? Mihai. Ce anume spunea tatăl
dumneavoastră, Moș Petrache, cum îi ziceți, despre viziunea pe care a avut-o? Cum, ce povestea? Ca să îndrepte lumea, să țină credința în Dumnezeu, să... chestiuni biserice din ăștia. Și ce văzuse? Ce a văzut acolo în vale? Zice că pe Dumnezeu. Zice că a văzut un moș îmbrăcat numai în păr albul pe el. Și zice că ăla era Dumnezeu. Și ei a apărut de mai multe ori sau numai odată? De trei ori. Și ce i-a spus atunci? I-a spus să spui la lume să trăiești, să pocăiești, să crede în Dumnezeu. De ce? Lumea era necredincioasă? Da. Din donațiile oamenilor veniți să-l asculte pe Petrache Lupu, s-au strâns sume uriașe pentru vremea respectivă. Pentru a nu bate la ochi, cei care se ocupau cu strângerea fondurilor au hotărât ridicarea unei biserici pe locul unde avusese loc viziunea. Construcția a fost începută în 1937 și abandonată la puțin timp. Ceea ce s-a realizat însă indică dimensiunile fenomenului și fondurile existente la data respectivă. Biserica are un subsol betonat deoarece, cu zeci de ani în urmă, terenul era foarte mlăștinos din cauza infiltrării apelor Dunării. Când a fost început construcția acestei mănăstiri? Construcția acestei mănăstiri s-a luat de când a început Sfântul Petrache să aibă vedenia. Vedenia a fost că pentru încreștinarea românilor, pentru ca să vină la credință românii. Dar poporul român era totuși creștin. Ce se întâmplase? Care era explicația? Era pentru că în ținuturile astea al Olteniei totuși n-au așa un suflet creștinesc, credincios, ca în, cum ar fi în Ardeal sau în Moldova. Spiritul lor, al oltenilor, așa mai rece. Și când, de ce s-a întrerupt construcția acestei mănăstiri, știți, cumva? Da, în 38 sau 39, așa, s-a întrerupt pentru că a început să vină războiul al doilea mondial. Pe urmă a venit puterea comunistă care a asistat toate lucrările și a desființat. Aici a fost un câmp de iarbă verde. Plantații s-a făcut de ei ca să mascheze mănăstirea, să nu fie, să mai vadă mănăstirea. Și pe urmă, acum, la ora actuală, se continuă lucrările. În centrul bisericii care se construiește la Maglavit se află un stâlp. Acesta a fost poziționat pe locul în care se afla o buturugă, locul numit La Buturugă și unde a avut loc prima viziune a lui Petrache Lupu. Aici lui s-a arătat Dumnezeu care l-a sfătuit să meargă și să spună oamenilor că este vremea să se pocăiască. În subsolul altarului, începând cu 1990, s-a amenajat un loc de rugăciune unde se țin slujbe. Oficiază călugări veniți de la diferite mănăstiri din țară. Aici, la mănăstire, acum se țin slujbe. Da, zilnice, zilnic, dar dimineața și seara. Dimineața de la ora 7:30 până la 10:30 și seara de la 5:30 până la 9 seara. Și unde anume? Pentru că, oricum, interiorul mănăstirii nu este terminat. Ați văzut interiorul înăuntru, în subsol acela, acolo facem în condițiile care le-ați și văzut. Construirea bisericii s-a reluat din 1990, însă ritmul este destul de anevoios. Pe locurile din jurul așezământului, în anii 37-38, se construiseră și alte clădiri ce au fost demolate ulterior în perioada comunistă. Tot din banii strânși de Petrache Lupu, a mai fost construit și un pichet grăniceresc în marginea Dunării,
demolat și acesta după 1950. În apropiere de biserică se află o fântână construită de oamenii care veneau aici să-l asculte pe Petrache Lupu. Apei din această fântână îi se atribuiseră chiar proprietăți tămăduitoare. Dar iată ce ne povestește o persoană care l-a cunoscut personal pe Petrache Lupu în perioada când acesta începuse să-și ducă mesajul prin țară. Țin să atrag atenția celor care vor asculta aceste cuvinte ce vor urma, că în tot ce spun nu există niciun pic de exagerare, este numai și numai adevărul. De ce am dat această explicație? Fiindcă sunt prezint anumite întâmplări și fenomene care vor mira pe mulți oameni. Pe Petrache Lupu nu l-am văzut la Maglavit, fiindcă eu n-am fost la Maglavit. Dar am fost impresionat de cele ce a vorbit el la Maglavit. Și, fiind în timpul războiului, călătoream de la București spre Chișinău. Și cum eram mai mulți acolo într-un compartiment și era numai lume bună, magistrați, ofițeri, nu era pe vremea aceea așa multe mijloace de călătorie ca astăzi, când sunt și mașini, că nu mai e loc pe unde să mergi din cauza lor și altele. Și mai era un singur loc, că erau locurile rezervate. Și intră un om îmbrăcat țărănește. Toți cei din compartiment s-au ridicat și i-au spus să rămână la Sfinte Petre. M-am ridicat și eu, dar nu i-am spus să rămână. Și n-am putut niciodată cât l-am întâlnit să-i spun Sfinte Petre. N-am putut. Și el a salutat pe toată lumea și s-a îndreptat spre mine. M-a luat în brață și mi-a spus: tu ai crezut în mine. Eu stau și mă gândesc, cum și unde am crezut eu în el? Și s-a așezat lângă mine acolo. Și mi-am amintit că atunci când fenomenul acesta, Petrache Lupu de la Maglavit, a luat amploare, m-am gândit la declarațiile lui Petrache Lupu. A spus: fiți mai buni, iubiți-vă, îndepărtați ura din calea voastră, fiindcă dacă nu vă veți îndrepta, Dumnezeu va trimite foc pe pământ. Pe mine m-au impresionat aceste cuvinte, fiindcă îndemna pe oameni la bine. Și am scris în ziarul Cuvântul Moldovenesc din Chișinău despre acest lucru, despre declarațiile acestui om. Eu din ziar am aflat despre ce a declarat el acolo și tot prin ziar am scris, dar el era un analfabet și chiar dacă ar fi fost să fi citit ziarul, care ar fi parvenit cumva printr-o minune, de unde era să știe că tocmai eu le-am scris? Vedeți, aici este fenomenul deosebit, că m-a recunoscut fără să mă fi cunoscut vreodată. Da. Și am fost, firește, impresionat. Ne-am așezat acolo,
Și ce s-a mai discutat în acel compartiment de tren de-a lungul întregii călătorii? Acest lucru vreau să vi-l spun mai departe. În primul rând, l-am întrebat unde merge. Și mi-a spus că merg pe front. Am fost rugat să merg să încurajez soldații care luptă. Este vorba de al doilea război mondial. Da. Și l-am întrebat, dumneavoastră, ce credeți? Cine va învinge în acest război? Și mi-a dat un răspuns foarte ciudat. A stat, s-a gândit și a spus, cred că vor învinge cei mai buni. Cei mai buni. În acest război eram și noi, erau și ruși, erau și nemți, și apusul. Și adevărul este că printre cei care oarecum am fost și noi, n-am ieșit chiar distruși, am fost și noi românii. Dumnezeu ne-a ajutat ca alături de nemți să-i batem pe ruși, alături de ruși să-i batem pe nemți. Când am ajuns în acest drum, am ajuns la Ploiești. La Ploiești, Petrache Lupu a cumpărat niște porumb de acolo, din care se dădea fiert. Și a intrat cu vreo 2-3 porumbi în compartiment și i-a rupt în bucăți și a împărțit la fiecare câte o bucată. Și m-a impresionat gestul, a fost foarte... El era în simplitatea lui, s-a gândit și el să ofere acelora care... Ceva ce putea să ofere. Da, așa. Și bunătatea lui se vedea în toate mișcările lui. Ce fel de om era? Foarte bun la suflet, foarte așa lipicios, un om lipicios, să lipea oricine vorbea de el. Și oamenii credeau în ceea ce spunea el sau erau și oameni care nu credeau? Și unii și alții erau. Și toți veneau aici? Da. Și ce îi spuneau cei care nu credeau? El le spunea, tu ai venit la mine să te râzi de mine sau să faci altceva. Își dădea seama când cineva nu credea? În față, imediat. Și îi spunea, du-te că ce Dumnezeu are grijă de tine. De când era mic, era un om foarte bun, foarte credincios. Îi simțim lipsa. Orice, cum să vă spun, orice dorință, orice supărare aveam, dacă veneam la el aici, mi-a ajutat Dumnezeu, dacă mă rugam. Veneau și alți oameni, îi putea ajuta? Da, nici nu pot să vă spun. Venea lume din toate părțile, îi ajuta. Avea credință la Dumnezeu. Ciobanul Petrache Lupu nu a fost niciun om citit sau cu o stare materială bună, nici măcar un om cu o inteligență medie. În armată a fost amânat pe baza diagnosticului de surdomutism. Acest lucru și poate și alte elemente l-au făcut pe un specialist reputat ca profesorul Gheorghe Marinescu să vadă în întâmplarea de la Maglavit rodul imaginației unui suflet primitiv, dar onest, victimă a misticismului religios. Ciudat lucru că au vorbit la început acolo despre fenomenul de la Maglavit, în care spuneau că Petrache Lupu nu vorbește bine, se bâlbâie. Și adevărul este că atunci când s-a petrecut fenomenul de la Maglavit, când el a avut apariția aceea în față a forței divine... Deci această viziune i s-a arătat unui om care la vremea respectivă era chiar bâlbâit, deci chiar nu bâlbâit. Avea talente oratorice. Da, dar când a vorbit cu mine în tren, când l-am cunoscut eu, nu era bâlbâit deloc. Vorbea perfect așa cum vorbim noi. Sigur, în limbajul lui simplu. Și cel caracteriza permanent era bunătatea, dragostea pentru oameni. Și o exprima însă puțin cam aspru, cam în stilul
lui Țărănesc. Eu am crezut în cuvintele lui frumoase, fiindcă aceste cuvinte, el nu era decât un obiect. Cum obiect sunt și eu astăzi când expun toate aceste lucruri. M-am întâlnit tot întâmplarea așa ciudată, când el se înapoia acum de pe front. După vreo două, trei săptămâni, o lună, nu mai țin minte cât, la Chișinău, eu tocmai treceam pe strada principală Alexandru cel Bun, când în dreptul mitropoliei îl văd pe Petrache Lupu că vine dinspre mitropolie împreună cu generalul comandant al armatei din Chișinău, prefectul, primarul, toți ăștia mă cunoșteau pe mine. Și când a ajuns lângă mine, s-a desprins din... i-am salutat, Petrache Lupu s-a desprins dintre ei, a venit din nou și m-a îmbrățișat și le-a explicat. El a crezut în mine. Acolo, în Basarabia, aveam cunoscut un subinspector școlar, Bosun, din Maglavit chiar. Și de fiecare dată când mă întâlneam, el își bătea joc de Petrache Lupu. Că e un țăran prost, că e un bâlbăit, și îi spuneam, măi Petre, nu e, că tot îl chema și pe ăsta Petre Bosun, nu e bâlbăit, că eu am vorbit cu el și nu e bâlbăit. A, și s-a părut. Cum să mi se pară, și chiar ești nebun? Și întâmplarea a făcut că acest inspector școlar era, mergând cu o căruță, că nu erau mijloacele ca astăzi, în inspecție, pe un drumeac de țară, pe marginea unei râpe, odată o roată a scăpat pentru o clipă, pe urmă s-a redresat. În momentul acela, când a făcut așa spre stânga, Bosun s-a prăbușit de pe jilțul acela pe care stătea și a căzut drept cu capul în jos în râpa aceea și a murit. Acum n-aș putea spune că a murit din cauza că Petrache Lupu i-ar fi dorit această moarte, că Petrache Lupu era prea bun să dorească acest lucru, dar a fost un semn, un semnal foarte, foarte ciudat pe care eu l-am interpretat ca având totuși o legătură cu... Da, că nu trebuie să batjocorim lucrurile... Care nu le înțelegem. Nu le înțelegem și nu le cunoaștem de ajuns. Și a doua întâlnire în legătură cu Petrache Lupu este că mă găseam în închisoare. Nu știu în care din închisorile pe care le-am făcut eu, ca urmare a faptului că am scris despre Basarabia, ca pământ românesc, mă găseam în celulă cu un preot Marinescu, din Dolj. Era închis fiindcă fiul lui, capitan, a fugit cu nemții din țară. Era un bărbat brunet, foarte dârz, energic, și a venit vorba și despre Petrache Lupu, le-am povestit și eu ce știam și el spune, îmi dați voie să vă spun și eu ceva în legătură cu Petrache Lupu. Maglavidul era cum ar fi aici, în centru. Satul unde era preotul ăsta era în partea cealaltă la vreo 30 de kilometri. Și în partea cealaltă se sfințea o biserică. Deci era cam la 60 de kilometri satul de unde era preotul Marinescu, de satul unde se sfințea biserica. Și eram toți preoți, acolo așteptam să facă slujba și de sfințire și a venit și Petrache Lupu. Noi l-am salutat toți, Petrache Lupu s-a uitat la toți și am tins așa o mână și un dege spre mine și am simțit că parcă mi-a străpuns inima, mi-a spus, tu nu ai crezut în mine. Zice, am lăsat capul în jos, spune preotul, și mi-am amintit că, într-adevăr, mi-am bătut joc, așa cum făcuse și Bosul de Petrache Lupu. Și mi-a fost așa de jenă, așa de rușine, că abia am putut
să mai iau parte la slujba care a urmat. Masele acelea de oameni care se adunau la Maglavit creau destule probleme autorităților în ceea ce privește igiena, procurarea apei potabile și a locurilor de dormit. Afaceri personale înfloreau în jurul fenomenului. Preotul din comună a dat dispoziție să îi se construiască o casă nouă lui Petrache Lupu, dar acesta n-a vrut să se mute în ea pentru că era un loc permanent înțesat de oameni. Moș Petrache, ce a mai făcut? Cu ce s-a mai ocupat? Înainte era cioban, păștea oile. După aceea ce mai făcea? A stat până l-a arestat. L-a arestat? Când l-a arestat? În 49. Pe ce motiv? Să nu mai facă credință. Deci el a continuat să propovăduiască, să le vorbească oamenilor? Da. Și după ce l-a arestat, mai venea lumea aici? A venit în continuu lumea, tot degeaba, dacă nu era el. Și unde a fost, unde a făcut pușcărie, unde a fost deținut? Jislava. Câți ani? A fost 3 luni numai. Când a murit? Anul trecut, un an acum. Da. Câți ani avea când a murit? 90 de ani. Și își mai aducea aminte, mai povestea ceva din perioada aceea? Da, povestea, el în continuu povestea tot ca și înainte. Cum se comporta cu nepoții, cu copiii din familie? Cu nepoții, cu copiii și în general cu toată lumea, foarte bine. Era un om foarte bun, avea un suflet, nici nu pot să vă spun cât de bun era. Vă spun că îi simțim lipsa. Mai ales când aveți probleme? Mai ales în general când avem probleme, când avem necazuri, când avem supărări, că supărări sunt foarte multe și de la copii, în general, peste tot. Îi simțim lipsa și v-a spus ei, când aveam necazuri, supărări, veneam să ruga pentru noi și ne ajuta Dumnezeu. Dar nu ați încercat să faceți același lucru și acum, să vă rugați, poate? Da, am încercat și același lucru și acum, poate dacă avem necas, tot așa venim și ne rugăm aici la cruce, unde are în curte, în cameră și ne rugăm și ne ajută. Credința asta este. Ne rugăm și ne ajută. Credeți că cei care veneau aici aveau ceva, plecau cu ceva în plus, se schimba ceva în sufletul lor? Normal. Veneau cu supărare de acasă, poate în cazuri foarte multe, și de la copii, și de la bărbat, orice, nu știți, în familie, la om, poate orice, dar le ajuta. Dacă au credință la Dumnezeu, le ajută, pleacă bine de aici. Continuă să vină lumea aici la dumneavoastră? Păi da, normal, cum să nu vină? Care are credință trebuie să vină. Eu una am credință, dacă mă rog la Dumnezeu și în general aici când am supărare, imediat mi-ajută. Cei ai casei îi simt lipsa, așa cum orice fiu regretă dispariția părintelui. Pentru cei care l-au văzut și ascultat, întâlnirea cu Petrache Lupu sau doar drumul la Maglavit rămân întâmplări demne de povestit urmașilor. Tot ce a anunțat Petrache Lupu atunci s-a întâmplat. Și eu spun că dacă le-ar spune astăzi acele cuvinte, că fiți mai buni, nu faceți lucruri care să vă chinuiască unii pe alții. S-ar potrivi foarte bine și cu timpurile noastre, din nefericire, fiindcă am evoluat și ar fi trebuit să fim mai buni, dar nu totdeauna evoluția socială aduce și o evoluție spirituală. Petrache Lupu a fost un fenomen și va rămâne în istorie. Acei care vor ști mai mult despre el să spună, eu am spus-o cu recunoștință că l-am cunoscut, cu recunoștință că pentru o clipă am simțit prin felul cum s-a prezentat el în viața mea, că mă cunoaște fără să mă fi văzut niciodată,
am cunoscut că, într-adevăr, era o forță în el, forța divină, care rugăm pe Bunul Dumnezeu să se o mențină asupra noastră a tuturor. Fenomenul de la Maglavita a căpătat de-a lungul timpului dimensiuni neobișnuite. În decursul la peste 60 de ani, pe aici s-au perindat zeci de mii, poate sute de mii de oameni care veneau să vadă locul unde Dumnezeu i s-a arătat lui Petrache Lupu și care găseau alinare, probabil, în durerile și în suferințele lor. Ceea ce spune totul este că acolo unde este credință, există și binefaceri.